Tocmai ține telefonul pe ea. Vrei să nu vorbești că se aude. Mãe. Da. Ia zi, mãe. Mă. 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 Na. Mare nu-i blochează drumul, nu? Nicoliță, lasă, mamă. Alo? Alo? Na. Ia zi, lasă-mă, Neni, în pace! Neni, lasă-mă în pace! Lasă-mă să băgăm în colan și tricou pe el cu el. Mie mi-e frică. Hai, filmează-te singur, hai. Ea te filmează pe tine. Țapa, mă cheamă pe mine. Salutare, lume! Ai! Lasă, fătăm. Salutare, Nolisville! Eu sunt Randy Cunningham, băiatul ninja. Ai da! Vrei să ai bipat? Da.